episod din Euro Truck Simulator Android. Dacă vă place seria asta, dați un like, un subscribe și lăsați un comentariu. Să pornim. Stai că eu nu am pornit farele astea. Așa. La următoare parcare ne oprim. Ce n-a primit pe amendă. Ți-o dat amendă? Da, 500 de euro. 500 de euro. Vezi că de vezi faci tare să dau amendă de pui, eu și pe alea. În următoare parcare ne oprim ca să schimb camionul. Deja am ajuns în următoarea parcare. Nu, acolo bagă-te în parcare. Am ajuns destul de repede. Vezi că te scoate din oraș. Așteaptă-mă în următoarea parcare, că mă bag și eu. Să schimb camionul. Până atunci mă culc 8 ore. M-am culcat 8 ore. Bine atunci. Am O reclamă. imediat ies și eu din oraș. Gata. Și vine parcarea. Și după aia plecăm și vedem dacă ne ajunge combustibilul. Eu am destul combustibil. Mi-e plin rezervorul. Uite băga mie, bă, nene! Pune tu și tu care l-am eu. Să schimbăm camionul. Dacă vă uitați acolo în jos, uitați câți bani are. Și eu am destul de mulți, 127.000 de euro am și eu. Mergem cu Mercedes. Băi, clasule. Eu luăm Mercedes-ul că e mai, cum, mai bun. Nu, că e mai bun, da? Îmi place interiorul din el. E mai de fițe. Mă duc înainte. Bun. Bă, știi? Nu mai are tirul, dar mai are și ăsta, prinde și ăsta făcut 30. Până mâine prinde. Fac. Stai numai un pic, am ieșit din greșeală. Ok. Hai să mă opresc pe Dumnezeu, că până accelerează tirul, vine dreptul. Trebuie să o lăptă drept. Nu mai nicio curvă, bine? Erau. Vezi că vine New hand. Nu ne bagă nicăi. Ui. Pony. Eu? Ah. Cu tot înainte, mă. Te aștept în următoarea parcare. Vezi că vine curvă. Destul de periculoasă. Uai, ce des îți face ținul ăsta meu. Vezi că vine drumul stricat. Te aștept în parcare, nu? Vezi că vine spune, după curba asta vine drumul ăla stricat. Eu am trecut de parcare, bine? Eu în momentul ăsta mă duc cu 90. Limită de 130 și mă duc cu 99 la.
Da. Wow. Nu-mi place. Nu-mi place. Ce ai făcut? Primele mesaje pe Facebook. Eu am luat-o că fac un Bravo. wow! Bravo, mă. Hai, mă duc și eu, mă. Hai că mă bag în peștera că e ceva. Hai că este Peco. M-am băgat în el deja. Bine. Să bagă pe Eu mai am. ce? Eu mai am. Ce? Ce băs? Până la Peco. Nu, mă, dar eu pot să schimb camionul, așa că nu trebuie să alimentez. Alimentează tu. Mai trebuie 415 litri, nu trebuie să vin litri. Hai, dai. Uitați-o. Nu reclama, mă, și. Așteaptă-mă, bă. Ei, vine tu. Nu vin să vine direcție. Bă, pe mine mă clasionez. Mai văzut? Iai. Fie să nu mă aștept. Bă, ce? Hello. Ir. Ir. Vezi? Sau nu? În sfârșit. Vezi șuturi cu 1 milion de ani. Că până până și mietirul Raul deja l-a descurcat. Păi nu dorm. Eu Scoate. Bine, tot ai oprit, că ai stat în pecol, de-aia alimentat. trebuie să mai avem. Eu mi-am schimbat, am venit o grămadă de vreme cu Volvo. Și am mă duc un Mercedes. Wow! Drumul lucru. Wow, Milano. Milano. Ăla nu-i drumul lucru, că acolo, gata, am intrat în oraș. Cu cât vezi? Eu mă duc 100. Nu cât am avut. Ui, ce-am luat stâlpul ăsta, dar bine că ești și indestructibil stâlpule, adică bă. Băi! Nu știu dat una. Bine. Tu cu tirul. Eu n-am lovit mai nimic, așa face tirul meu. Nu-i, tirolele, din alea, de sărbut, de curat. Aoleo, cum unde trebuie să luăm? Tot în față. Ok. Deci acum are mega inspectedă. Și iau o copac, adică la tungere la un topit și un brață. În rimul ăsta nu o să ajungem veci, l-a descărcat. Eu? Tu. Nu eu. Nu. Trebuie să-mi cumpăr Scania ăla cu... Aoleu, am uitat și un oraș. Dar nu ești în oraș, de fapt ești pe drumul încă. Am crezut că intri în oraș. Am trecut numai din tot partea alta de țară. Oraș. Prostii de astea. Ce camion vrei să-ți cumperi? Am un Ăla condal. de 2300 și el ai tot. Mercedes-ul. Eu vreau să-mi cumpăr Scania ăla cu botul lung. Nu ăsta Mercedes-ul ăla alt. Ah, Volvo? Ăla 806. Pe Volvo ăla e cel mai tare. Ăsta care am uit mai tare decât ăla. Nu. Nu, ăla vreau să-mi cumpăr. Cam 126.000 de euro. 180.000 de euro am eu. Hoțule, mai furat. Că aveam 300, tot mică 130.000 de euro. Te-am depășit, bă. Și că poți să-ți dau ție bani. Eu nu pot să-mi dai Da, bani. poți. Oferă bani. Acolo scrie. Vai, pune că să mă duc. Să fac vechi. Vezi că te duci în eroare GPS-ul, de nu ești atent. Pune-te să luăm pe jos. Bă.
Pun eu. Pe aici? Da, auzi. Nu te înainte. Ha. Raul. Ce nu? Tot înainte sau nu? Păi uite. Uite-te pe GPS. Tu ești punctul la negru. Da. Ok. Doamna, că stau la coșită. Ai luat greșit. E mortul. Fac. Mamă, frate, ce drumuri au ăștia pe aici. Și de să l-a greșit. Da. Trebuia să iei pe sub pod. Handicapat. Așteaptă-mă. În următorul secol. Du-te, bă. Că nu mă aștept. Dar la cubotul lui cât e? De pe ce unde mi-ai luat? Ce să pot? M-am întors. Pe aici? Ha? Da, O, să vezi pe acolo. Hai pe contrasen. Nu tot acolo ești. Bă, pe aici? Pe aici? Ce să iau acolo? Ai. Bam. Nu știu unde ești. Aici, măi. Uite-te pe GPS, pe unde ți arată roșu. Dar mi arată galben, îmi arată. Pe aici? Bă, pe aici? Cam de și pe suport. A, mă, dar trebuie să-ți apară roșu. Mie mi-a apărut roșu. Mie nu. De pe GPS mare. Pune și GPS-ul pe ăsta. De ce? Ești cum la mine. De o să... Din cauza ta am lovit și tirul. Ba. Da, nu l-am lovit. Dar bine. Uite, domnul nașpa. Așteaptă-mă, Teco. Oricum trebuie să alimentez. Poate când ajung eu, către ăsta e handicapat, că tot sunt de dată mai cumva. Mettelo mi galben. Se le morca mi verde. Da, la mine e problema că mie să schimbăm înapoi tirul. Că... slab. Ăsta Scania. Ai. Vreau să mai ce împrumută cu niște bani. Nu, că o să-mi fac. Deocamdată am numai ăsta. Volvo. Ăsta e Volvo. Volvo. Păi aici mi arată roșu, dar e bine pe unde e, nu? Păi dacă ți arată roșu, da. Dar așteaptă-mă, Peco. Te aștept, omule, omule, te aștept la ieșire din Peco, nu te așteptam Peco. După aceea, dacă vrei să alimentezi, cum alimentezi? Da, nu trebuie să alimentez. Da. Eu am alimentat, mă. Păi te aștept aici. Hai, pa. Hai, du-te. Hai, mă. Hai, cu tirul ăla pe nașpa. Pentru că ăla merge la 130. Wow. Păi da, că eu te-am așteptat pe tine, normal că treci pe lângă mine. Wow, ce curve. Bă! Ui! Uai, că am ieșit din nou. Uai, ce bine, că mă loveam de tot părăsul. Vezi că ești. Perfect. Remorca neavaliată. Perfect. Pe mine remorca mă interesează, nu capul. De cum stă bara aia până în aer.
bară zburătoare. Scrieți jos în comentarii hashtag bară zburătoare. Pe bune, mă, frate. Și ce... Ai. Tot drept trebuie. Bine? Am GPS. Aha. Mă pot orienta și după GPS. Wow. Drumul neutrare. Dentro într-o din asta urc în două. Wow. Ce frumos. Vezi ca și niște bascule de culemne. Vezi că intri în oraș. Nu intri în oraș. Te aștept în Peco. Sau te aștept în Peco sau nu? Wow. Ups. Aici e designat în oraș, frate. Ce bag pișorul în mâș? Nu trebuie să mă Cam prost oferiști. Bă, ce povestește? Da, mă, dar dacă nu mă loveam, dacă nu mă uita pe GPS unde ești tu. Și să te aștept pe tine. Numai că nu mă loveam acolo. Eu văd că eu nu m-am lovit până acum. Și singura care mi-a lovit pe mine numai remorca. Mie capul. Normal că ție capul. Bă, mai mult înseamnă remorca că după aia scui banii rău după capul tractorului. Da, mă, dar Dar tu trebuie să bagi bani după aia în tir, altfel nu. Ai! Uite, vezi ce am făcut, dacă am vorbit cu tine. Bă, este vestie. M-am lovit în Nu am văzut. Pe bune, mă, frate, nu te emoți. Îmi trage tirul stânga. Limită de 30. Mă piși pe aia limită de 30. Wow, am ajuns la descărcatul ăla. Ajung și eu imediat. Hai să trebuie. Am level 4. Nu mai dat pe remorcă. Stai că ești de aici din ăsta și te aștept pe tine. Eu te dau descărcat, omule. Hai să te aștept. Știi ce level am? Hă? Nu. 4. Știi câți bani am? V-am să